dispuși să vorbim despre ce înseamnă slăbit și despre ce înseamnă dietă. Haideți să încercăm să facem o diferențiere. Termenul dietă are originea în limba greacă. Este format din compunerea a două cuvinte grecești. Dietos, adică zi care curge și înseamnă de fapt stil de viață. Prin urmare, nu putem spune că ținem o dietă ca să slăbim. Dieta trebuie să reprezinte modul în care parcurgem peste 80% din zilele unui an, adică stilul nostru de viață. Asta înseamnă dietă. Slăbitul înseamnă o reducere a greutății corporale. Este foarte important ca această reducere a greutății corporale să se întâmple sub supraveghere medicală sau de specialitate, din cel puțin două considerente. Nu este important numărul de kilograme pe care îl pierdem, este important din ce parte a corpului pierdem aceste kilograme. Idealul este să conservăm mușchii din organismul nostru și să pierdem cât mai multă grăsime. Este foarte important în cadrul unui proces de slăbire, inclusiv partea de funcționare corectă a organismului. De foarte multe ori pot apare deficiențe în ceea ce privește nivelul unor electroliți sau al unor minerale în organismul nostru, cum ar fi sodiu sau magneziu sau potasiu, sau deficiența unor vitamine. Toate acestea sunt exteriorizate de către organismul nostru printr-o simptomatologie pe care putem să o simțim mai mult sau mai puțin, să o băgăm sau nu în seamă. De aceea, în momentul în care încercăm să slăbim sănătos, avem un specialist care urmărește acest program și care ne pune întrebări țintite despre starea noastră, tocmai pentru a identifica dacă există astfel de carențe și a putea să le controleze. De aceea, sfatul principal pe care vreau să-l reținem cu toții astăzi este că dietă nu înseamnă slăbit, înseamnă să trăim sănătos, adică stil de viață, iar slăbit înseamnă reducerea grăsimii, în special reducerea greutății corporale, dar sub supraveghere de specialitate, sub supraveghere medicală. Desigur că pe parcursul acestui proces de slăbire este foarte important să fim consecvenți, nu doar în zilele de luni, marți, miercuri, iar de joi ne pregătim de weekend și începem să greșim pentru că apar tentațiile. Sâmbăta și duminica considerăm că avem zile libere, inclusiv de la dietă, adică inclusiv de la procesul de pierdere în greutate. Prin urmare, revenim la ce spuneam anterior, dieta înseamnă să ne formăm obișnuințele de luni până miercuri, inclusiv pentru zilele de weekend, inclusiv pentru zilele de vacanță, iar controlul alimentației, în așa fel încât să putem să și pierdem în greutate, trebuie să o facem legat pentru o perioadă lungă de timp. Nu putem să întrerupem mereu acest program pentru că de câte ori avem tendința să îl reluăm, apar blocaje la nivelul metabolismului celular. Prin urmare, cu cât greșim mai des, cu atât acest program de pierdere în greutate se va întinde pe o perioadă mai lungă de timp și începem să ne demotivăm. De aceea, sfatul principal este să luați decizia corectă la termenul la care doriți să începeți un program de pierdere în greutate. Nu puteți să cochetați cu ideea că ați vrea să pierdeți în greutate, iar când începeți acest program să apară mereu tentații și să ieșiți din cadrul programului de pierdere în greutate. Încercați să fiți cât mai riguroși ca să duceți acest program și să satisfaceți motivația pentru care l-ați început. De aceea, controlul specialistului este foarte important și nu putem
să facem un program nutrițional, o pierdere în greutate, după ce am citit pe internet, după ce ne-a spus vecinul, pentru că fiecare persoană în parte are un alt fel de metabolism, altfel de echilibru al nutrienților în organism și de foarte multe ori este posibil ca ceea ce simte el și ceea ce face el să nu ni se potrivească. Fie că avem anumite boli sau altă stare a organismului, fie că avem alte carențe și ne simțim ciudat sau diferit, fie că putem dezvolta alte carențe și poate că a omis vecinul sau ruda sau internetul să ne furnizeze anumite lucruri. De aceea este foarte important să ne adresăm unui specialist și să fim urmăriți de acel specialist, adică să avem în permanență legătura și posibilitatea să transmitem orice stare a sănătății noastre influențează programul pe care ni l-a prescris. Obezitatea, trebuie să fim realiști, reprezintă o boală. Prin urmare, obezitatea poate genera și alte patologii. Așa cum atunci când se defectează ceva la mașină, dacă nu mergem în service cu ea și nu se repară acea defecțiune, următorul pas este să se producă altă defecțiune. Așa este și în organismul nostru, care este cea mai perfectă mașinărie creată de Dumnezeu. Dacă se strică ceva și nu mergem la service, adică la medic, să reparăm, evident că vor apărea și următoarele stricăciuni. Deci, de aceea, o stare de patologică, de supraponderabilitate sau de obezitate generează și alte stări patologice, adică diabet, hipertensiune arterială, accidente vasculare, care sunt de cele mai multe ori consecințe ale obezității. Evident că există și o formă inversă, adică există patologii care implică un stil de viață mult mai sedentar și dacă nu suntem atenți să adaptăm consumul a ceea ce mâncăm cu consumul de energie pe care îl dezvoltă corpul nostru, adică inputurile cu outputurile, există șanse să creștem în greutate. Nu este surplusul de greutate o consecință a bolii pe care am dobândit-o, de cele mai multe ori este o consecință a alimentației. Tocmai de aceea, când observăm că starea noastră în ceea ce privește greutatea se modifică, este important, fie că suntem sănătoși, fie că avem deja o patologie, să apelăm la un specialist, adică să apelăm la un medic, la un nutriționist, pentru a menține greutatea normală care se potrivește organismului nostru. Vă mulțumesc! Sper că veți face toate eforturile să vă mențineți organismul la o greutate normală. Pe curând și să auzim de bine!